Ce factori contribuie la percepția oamenilor că serviciile stomatologice sunt scumpe? Populația țării noastre se prezintă la medicul stomatolog în general în zonele tardive ale unei afecțiuni, când lucrurile pe românește sunt deja depășite. Dacă ne-am prezentat la un control periodic, o dată la 6 luni, costul unei igienizări dentare sau unei profilaxii dentare nu este foarte ridicat dacă îl raportăm, de exemplu, la beneficiile lui reale în timp. Un cost mediu de o igienizare în România este undeva între 200 și 500 de lei în funcție de cabinet. Dacă raportăm lucrul ăsta o dată la 6 luni sau să zicem că îl facem o dată pe an, vedem că e o sumă mult mai mică în comparație, nu știu, să zic, cu o cafea și o apă cumpărată în fiecare zi. Dar dacă lăsăm lucrurile să evolueze și avem nevoie de reabilitări orale complexe, de protetică complexă, de implanturi dentare, automat costurile generate de aceste tratamente sunt foarte mari, pentru că odată avem nevoie de personalul medical, cât și de materialele pe care le folosim zi de zi.